Fall Guys, doar că o să încercăm să terminăm și noi mapa de Tower. O să o încercăm, adică o să încercăm să o terminăm, dar nu știu dacă chiar o să pot să o termin. Dar o să încercăm în episodul de astăzi. Azi o să încercăm să o terminăm și eu filmez pe 4 decembrie și acest videoclip va fi pe 5 decembrie acest videoclip. Și premieră, ba din nou, că îmi place, bă, voi nu știți că mie îmi place așa de mult premierele. Îmi plac, adică am picat. Îmi plac mie, adică normal. Îmi plac. Taunt. Nu, stai așa. Bam, așa, taunt. E bine. Bam. Așa. Hai că pot. E bine, dacă încă n-am picat, e bine. Bam. Nu am picat, bă. Hai mă, dă-i. Nu, bă! Și-o de ce am dat ăla? Lasă. Nu contează de ce am dat ăla. Dar o schimbă. He. Nu, stai. Așa. Să nu pic. Bam. Hai mă să termin și în acest episod. Nu am picat iarăși. Bă, du-te, mă. O să jucăm și pe mapa mea ca să vă arăt cum e. Și codul, da, să dați și voi un like și un subscribe. Dacă nu o să termin mapa asta, că mă ajută un like și un subscribe. Și la un youtuber numit Liviu să dați, îl cheamă pe YouTube Liviu 7000. Să dați și la el un subscribe, că merită, și un like, că merită, bă, adică merită. Ieri am jucat cu el, doar că n-am filmat. N-am știut că el filmează și nu mi-a zis. Nu mi-a zis dacă filma sau nu și n-am știut. Adică așa. Hai, sărim iarăși, dar să nu picăm, desigur. Sărim iarăși. Bam, taunt. Bam. Hai mă, du-te, bă. Ok. Sărim. Nu, stai. Bă, da, ce ping am. Du-te, mă, la ce ping am. Nu mai zic nimic. Să dați și voi un subscribe la Liviu și un like blană. Un subscribe blană și un like blană. Pentru că eu chiar aș vrea să dați. Adică vă rog, dați și la el. Și abonați-vă și la el, nu doar la mine. Abonați-vă și la el. Că el mi-a zis să vă abonați la mine, da, să vă abonați și la mine, da, și la el. Să vă abonați la mine dacă sunteți noi, să vă abonați și la Liviu dacă toți sunteți noi. Adică sunteți de ai mei și sunteți noi. Noi sunteți, atunci abonați-vă și la el. Abonați-vă, că n-am nimic. Mama, dar ce ping am. Bă, nu, eu nu mai zic nimic. La ce ping am? Nimic nu mai zic. Nu. Bă, sari, mă. Așa.
Așa. Na, dacă am sărit de 2 ori, are ceva? Nu zic că n-are nimic. Am picat. Băi, eu încă aici sunt, bă, cum, eu încă aici sunt. Și alții, eu sunt mai noob decât ăia. Pe mapa de tower. Mai iau pe asta. Mai noob. Da. Chiar sunt mai noob pe mapa de tower. Dar asta e. O să vă arăt și mapa mea. Și eu n-am știut că Liviu filmează și că a postat azi. Bă, da, eu știți cum m-am pus ca să dau pumnul așa mereu? Adică l-am pus aici, sus. Că mi se pare să-l pun sus, cea mai bună variantă, că dau mereu des așa și na, mă ajută să dau pumnul des decât tauntul. Da, și tauntul dau des, doar că na. Hai mă, să termin și eu mapa asta. Sărim aici. Oricum azi va fi premieră, dar și la 5 decembrie tot va fi premieră. Tot va fi, dar și-am pierdut. Dar hai să vă arăt și eu mapa mea, să vă arăt, să văd ce ziceți, dacă vă place sau nu. Dar desigur, reclamă, desigur. Nu se putea să nu fie. Bă, schimb așa. Așa. Deci, hai să vă arăt mapa mea. Și codul e la 5, și codul la mapa mea e 5857 minus 6 1 2 6 minus 8 minus 0085. Asta e mapa mea. Și dacă n-ați văzut-o în cele 2 episoade, adică ăla de ieri și ăla în urmă cu câteva zile, bine, adică ăla pe 3 decembrie, dacă nu l-ați văzut, na, o să vedeți cum arată mapa mea. Așa am făcut eu. Am pus un ciocan, eu șmecherie, dar că nu vrea să vă arăt pe videoclip. Hai că vă arăt pe videoclip. Uite șmecheria, ca să treceți de ciocan e să mergeți pe aici. Gata. Aici aveți primul checkpoint. Aici am făcut pe un short așa că am sărit. Aici nu știu ce are, dar e lag, adică acolo. Gata, merge, desigur. Aici avem următorul checkpoint. Pe aia. Sărim pe trambulina, aici din nou un checkpoint. Și puteți să săriți de acolo sus sau de aici, cum vreți voi. Adică am picat pe mapa mea, bine că am pus checkpoint. Adică n-am. Bă, aici, da, n-am știut că pot să pic. Bine, am știut, doar că nu chiar asta să se întâmple. Bun. Bine, încheiem și în acest episod. Dacă v-a plăcut, ne auzim data viitoare. Să nu uitați de un like și un subscribe. La mine m-a ajutat foarte mult, dar și la Liviu 7000. Acolo să dați, scrieți Liviu 7000 și dați la el subscribe și like. Chiar aș vrea să dați, așa că vă rog dați. Ok, încheiem și noi acest episod. Dați și voi un like la Liviu și un subscribe la mine și ne auzim data viitoare. Pa, pa!